Mă bucur că am ajuns aici, mă bucur că m-a sprijinit echipa, cât și coordonatorul, colegii mei. Apreciez toți voluntarii care au luat premiul, toți sunt câștigători și toți suntem finaliști și este o mândrie că am ajuns până aici. Ce crezi că a schimbat voluntariatul? Din clasa 9, de când fac voluntariat, sincer, la început eram o fire foarte introvertită și timidă, nu prea socializam așa. Implicându-mă în foarte multe proiecte, am reușit să mă descoper, să mă deschid și să socializez cât mai mult cu ceilalți.